De ce îngăduie Dumnezeu necazul? O întrebare pe care și-o pune fiecare om, cel puțin o dată în viață. Putea Dumnezeu să oprească trădarea din viața lui Iosif sau a lui Petru? Putea El să nu lase pe Iov la suferință și pe Daniel în groapa cu lei? Da, putea. Dar dacă ar fi făcut-o, istoria ar fi fost cu totul alta. Iov ar fi rămas un simplu creștin, bogat și mai binecuvântat decât alții. Daniel, un simplu rob evreu, supraveghetor la curtea lui Darius. Petru, un ucenic ca și toți ceilalți. Iosif, un copil dezmerdat de tatăl său și atâta tot. Înțelegeți ideea? Cineva spunea odată, în vremurile bune știm despre Dumnezeu, dar în suferință îl cunoaștem cu adevărat. Privind în urma pașilor mei pe cărările vieții, suferințele prin care am trecut îmi sunt cele mai dragi. În ele l-am cunoscut pe Dumnezeu. Lacrimile au fost ploaia fără de care credința mea ar fi rămas pipernicită, dar prin care a crescut ca să atingă cerul. Trădările m-au modelat și mi-au șlefuit inima să pot înțelege durerea lui Hristos în grădină și a multora din semenii mei, care au și ei grădinile lor. A fost nespus de greu, cumplit, sfâșietor, dar nu se putea altfel. Fără Ghețismani, n-ar fi fost o înviere sau o înălțare. A fost necesar pentru creșterea mea. Sunt omul care sunt azi datorită suferințelor prin care am trecut. Le iubesc, le binecuvintez și nu le-aș schimba pentru nimic în lume. Tu ai încredere în Dumnezeul tău? El nu greșește niciodată. Planul lui cu viața ta este nespus mai bun decât ce ți-ai fi dorit tu. El te ridică cu mână tare și cu braț puternic și te urcă pe stânca pe care tu nu puteai ajunge. În grădina în care ești acum, în grădina ta, fii tare și cu inimă. Dumnezeu e cu tine. Viteazule, viteazul. Amin.